până în oraș pe jos, că doar ce are, nu? Ce dacă e iarnă? Sau când e foame, haide să bem, sau când e foarte sete, haide să mâncăm niște pâine uscați sau niște biscuiți, că doar, nu? Astfel, putem să ne chinuim trupul oarecum. Nu-s lucruri normale, nu-s lucruri logice. Iarna te îmbraci gros, că e frig afară și când ți sete bei apă, nu mănânci pâine. Cred că cumva așa se întâmplă și la lucrurile spirituale. Cred că sufletul nostru nu merită să fie chinuit. În sufletul nostru Dumnezeu a lăsat ceva. Dumnezeu ne numește biserica o seminție aleasă, un popor sfânt. Acest Lot, de asta am spus, cunoaștem foarte bine istoria lui, când Dumnezeu a venit la Avram și i-a spus, uite, cam asta am de gând să fac. O să nimicesc Sodoma și Gomora. Și atunci Avram a început să mijlocească pentru Lot. Și i-a spus, Doamne, dar tu vei nimici pe ăla bun cu ăla rău împreună? Dacă sunt atâția, dacă sunt 20, dacă sunt 10, o să-i nimicești împreună cu ei? Și atunci Dumnezeu i-a spus că nu. Pe Lot i-a promis Dumnezeu lui Avram că îl va salva pe Lot de acolo. Ce-a făcut Lot? În versetul spunea că ei erau foarte bogați, în capitolul 13, și că nu mai intrau de bogăție ei împreună și atunci au ales să se despartă. Și dacă i-a spus Avram, dacă tu o vei lua la stânga, eu o să o iau la dreapta. Și dacă tu o vei lua la dreapta, eu o să o iau la stânga. Și ei de la un moment dat s-au despărțit. Dar spune ceva, un lucru interesant despre Lot. În Geneza, capitolul 13, versetul 10. Lot și-a ridicat ochii și a văzut că toată câmpia Iordanului era bine udată în întregime, înainte de a nimici Domnul Sodoma și Gomora până la Țoar, care era ca o grădină a Domnului în țara Egiptului. S-a uitat Lot și a văzut că aici e stâncă, aici e o câmpie foarte bine udată și așa au zis, aici mă duc, aici este apă, aici este verdeață, aici este totul pentru animalele mele. De multe ori, alegerea este foarte importantă și când noi facem o alegere, este bine să stăm de vorbă cu Dumnezeu. Dacă Dumnezeu îți spune că El este prietenul nostru, dacă Dumnezeu spune că cereți și se va da, vi se va da, numai cereți după cuvântul meu, nu va fi Domnul bun să ne dea? Ori dacă Domnul ne spune că voi sunteți, care sunteți răi, știți să faceți daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Dumnezeu vă va da Duhul Sfânt, se vorbește acolo, dar tot ceea ce voi aveți nevoie. Noi scriem, Timotei, toate Scripturile sunt însuflate. Credem noi că Biblia e cuvântul Dumnezeu? Sau credem noi că există Dumnezeu? Sau credem noi că astăzi Dumnezeu mai lucrează cu oamenii? Dacă da, atunci noi trebuie să-L credem pe cuvânt. Prin credință toate lucrurile se fac. Noi trăim prin credință astăzi. Și Dumnezeu să ne ajute la lucrurile acestea. Alegerea noastră este foarte importantă. Când suntem inspirați de Dumnezeu în alegerile noastre, vom fi binecuvântați. Când suntem inspirați de Dumnezeu în alegerile noastre, un loc stâncos este mai binecuvântat decât un loc plin de verdeață, dar fără Dumnezeu. Un loc stâncos, sub inspirația lui Dumnezeu, este o binecuvântare. O iarbă verde, o câmpie, bine udată, la vedere, prima dată cu ochii, poate să fie un blestem. Te poți să-ți chinui sufletul. Spune cuvântul Dumnezeu despre Lot. Neprihănitul acesta își chinuia sufletul. Dacă ne mai uităm puțin la istoria lui Lot și vedem că el era foarte bogat, în capitolul 19, să vedem ce a pierdut Lot când a ales să se mute prima dată la marginea cetății, Sodoma, și apoi îl găsim mai târziu în cetate. Și se pare că șederea lui în cetate a început să-i creeze plăceri. Ce a pierdut el acolo? Găsim în averea lui Lot, în 13 cu versetul 10, este bine să citim, 13 cu versetul 5. Lot, care călătorea împreună cu Avram, avea și el oi, boi și corturi. Și îl găsim în capitolul 19,
cu versetul 16, și fiindcă Lot zăbovea, bărbații aceia l-au apucat de mână pe el, pe nevastă sa și pe cele două fete ale lui, căci Domnul voia să-i cruțe și l-au scos afară. În primul rând, Lot a pierdut tot ce a avut. El zăbovea încă să iasă de acolo, când îl găsim despărțindu-se de Avram cu oi, boi și tot ce a avut, acum l-a luat de mână și l-a scos afară. Ce-a mai pierdut el? Și-a pierdut credibilitatea. Când ginerii lui Lot a aflat căci are să fie nimicită Sodoma și Gomora. Lot a ieșit, versetul 14, Lot a ieșit și a vorbit cu ginerii săi care luaseră pe fetele lui. Sculați-vă, a zis el, ieșiți din locul acesta, căci Domnul are să nimicească cetatea. Dar ginerii lui credeau că glumește. Credibilitatea noastră, fără o viață sfântă, fără o viață trăită în lumină, nu are nicio valoare. Când noi vă spune oamenilor de Iisus, când noi vă spune oamenilor că va veni o judecată, că dacă noi nu ne pocăim o să ajungem în iad, și noi declarăm că îl iubim pe Iisus și avem aceeași viață, oamenii o să creadă că glumim. Oamenii o să creadă că glumim. Dacă Lot avea o viață sfântă, dacă Lot avea credibilitate, își menținea de fapt credibilitatea înaintea oamenilor, când Lot le-a spus, haideți să ieșim că Domnul o să nimicească, ei ieșeau împreună cu el, dar ei au crezut că glumește. Mai mult decât atât, lucru cel mai grav ce și-a pierdut Lot. Lot și-a pierdut familia. Și fiecare dintre noi, dacă suntem, acum și eu sunt părinte, îl găsim pe Lot când oamenii au venit la casa lui și i-au spus scoate pe oamenii afară, îl găsim spunând un cuvânt destul de greu. Am două fete fecioare, luați-le. Până unde trebuie să mergem noi? Până unde trebuie să riscăm viața noastră? Până într-acolo, încât să ne vindem familia. Mai mult decât atât, Lot, familia lui, au ieșit afară. Soția lui Lot, atenție, era aproape să fie salvată. Aproape. Dar ea s-a uitat înapoi, cu toate că au știut, căci nu are voie să se uite înapoi. Ce s-a întâmplat cu ea? Poate pentru faptul ăsta că doar și-a întors odată privirea, poate a dorut-o spatele sau ceva. Poate de asta s-a întors. Dar Dumnezeu, care cunoaște inimile, știe că și nevasta lui Lot îi părea rău după Sodoma. Este foarte greu și privitul înapoi este condamnat de Dumnezeu întotdeauna. În Luca 9 cu 62 ne vorbește cu Dumnezeu că cine pune mâna pe plug, de fapt, și se uită înapoi, nu este vrednic de el. Prima dată lăsăm păcatul și ne pare rău după păcat și ne uităm după el înapoi și ne pare rău parcă am merge așa cumva, ne-am duce totuși înapoi. Și după ce începem să mergem și punem mâna pe plugul lui Hristos, parcă ne vine să lăsăm, că e greu. Nevasta lui Lot era aproape să fie salvată, dar pentru că Domnul i-a cunoscut inima, ea s-a prefăcut într-un stâlp de sare, sau o altă traducere spune într-o stană de piatră. Eu în Suedia lucrez la o fabrică de betoane. Noi facem pavaje, tot felul de lucruri. Și pietrele și-au frumusețea lor. Eu am spus la noi la biserica asta. Sunt extraordinare, Simi știe. Am construit cu el ziduri în Suedia. Dar știți unde sunt faine pietrele? În zid, nu în inimă. În inimă nu sunt faine deloc. Domnul să ne ferească să avem vreo inimă de piatră. Pentru că o astfel de inimă ne poate despărți de Dumnezeu. Astfel de inimă ne poate lăsa în Sodoma. O astfel de inimă ne poate pierde credibilitatea. O astfel de inimă ne poate face să pierdem familia. De obicei, diavolul ne convinge și întotdeauna, nu știu dacă totuși o să vă spun o întâmplare cel puțin haioasă. Pentru că asta încearcă diavolul cu noi să facă. Diavolul vrea să ne convingă pe noi că e bine aici cum suntem. De ce să lași pasărea din mână pentru aia din gard? Că doar nu vezi tu ce bine e aici? Ba mai mult, că noi citim aici despre învățătorii mincinoși,
Ei vin și ne încurajează cu versete biblice foarte bine cunoscători ai Scripturilor. Și ne spune, aici e raiul, aici e. Mai mult decât atât, noi stăm foarte pasivi. Și atunci ne găsim aproape convinși. Căci, într-adevăr, o fi ceva, nu o fi. Sau cu ce îndrăzneală mergem noi la oameni să le spunem? În primul rând, e foarte important, când vorbim cu un om despre Hristos, să-L arătăm în noi. Și atunci cuvântul nostru va fi însoțit de putere. Altfel nu. Se spune că într-un sat pe munte, într-un cătun, o femeie cu un fiu a crescut așa mai năcăjită, dar nu avea curent, nu avea apă curentă, nu avea anumite lucruri, erau săraci. Au plecat copilul în oraș și acolo s-au apucat să împrumute lucruri. Și au ajuns într-un final la pușcărie. Mama lui s-a dus la el la pușcărie. Măi, copile, cum e aici? Ai, bine, mamă, că avem curent. Da, aveți curent? Da. Da, mâncare? Este bună mâncare, ne mai dă și carne. E bine, dar aveți apă, aveți tot ce vă trebuie? Da, este apă, avem baie, puteți să faceți tot ce vreți. Concluzia mamei a fost, măi copile, ai grijă ce faci pe aici, să nu faci prostii să te dea ăștia afară. Un lucru groaznic. Eu când au fost puțin haioasă la început, dar un adevăr groaznic pe care e foarte riscant. E posibil să credem, e posibil să ne facem o doctrină, să credem că într-adevăr viața pe pământ e una bună, viața pe pământ e binecuvântată de Dumnezeu. Ce va fi acolo, Domnul știe. Și dacă noi rămânem pasivi la astfel de lucruri, nu știu cum vom fi noi cei care vom grăbi venirea Domnului Iisus Hristos. Ne vom mântui pe noi, pe familiile noastre și apoi cum vom vorbi despre Domnul Iisus altor oameni. În astfel de lucruri s-a plimbat Lot. Printr-o viață în care i-a părut rău. Într-un final, Lot cu fetele lui au fost salvați de Dumnezeu. Dar familia lui a fost destrămată. Soția lui a fost aproape să fie salvată. Și cuvântul ăsta aproape mi-e așa de mult îmi spune, nu știu de ce. Pentru că să nu cumva să fim oameni care suntem aproape mântuiți, ci să fim niște oameni siguri de mântuirea noastră. Căci Domnul Iisus Hristos a plătit pentru noi un preț mare. Știți ce m-am gândit? M-am gândit la Moise, care umbla cu Dumnezeu, m-a opresc imediat, a umblat cu Dumnezeu atâția ani și Dumnezeu i-a spus că nu va intra în țara Canaan. Și Moise a făcut mari minuni cu Dumnezeu. Și a intrat? Nu a intrat. Oare nu putea Dumnezeu să-i spună că doar, Doamne, a tale toate lucrurile? Cine poate pe tine să te împiedice să mă lași acum să intru? Doamne, totuși Moise a făcut lucruri mari cu Dumnezeu. Este cel mai blând om numit și Dumnezeu vorbește despre Moise și spune că este prietenul lui. Doamne, dacă noi suntem prieteni, oare nu mă lași pe mine să intru acolo în țara asta? Asta știți ce îmi spune mie? Căci cu Dumnezeu nu-i dea joacă. Când Dumnezeu spune un lucru, îl face chiar dacă va trebui să suferim. I-a arătat lui Moise țara de pe munte, dar Moise nu a intrat în țară. Oare dacă nu putea Dumnezeu să facă cum fac cu noi și dacă un singur om, măcar împlinea toate legile din Scriptură, mai avem un verset care spune că și dacă toate le-ai făcut și una ai călcat-o, pare rău. Ești vinovat de toate. Oare nu putea Dumnezeu să cântărească cumva lucrurile și să spună, da, mă, uite, ăsta au făcut bine, ăsta au fost darnic, au făcut multele lucruri. Oare n-ar putea Dumnezeu cumva să ne mântuiască și pe noi așa? Oare chiar era nevoie ca Domnul Iisus Hristos, care este Fiul lui Dumnezeu și prin care s-au făcut toate lucrurile, să ia ființă de om, să se nască vai și amar într-o iesle, să vină mai mult atâta Fiul lui Dumnezeu să fie batjocorit de oameni, Fiul lui Dumnezeu să stea pe cruce pentru oameni? Oare nu putea Dumnezeu altfel să le facă lucrurile? Nu, pentru că plata păcatului e moartea. Și Domnul Iisus Hristos a venit pe pământ, a suferit pentru noi, pentru ca prin El să fim o seminție aleasă, un popor sfânt,
dar un popor care trăiește sub inspirația Duhului Sfânt. Și Doamne, umple-ne cu Duhul Sfânt pe toți. Dar știți ce e cel mai interesant? În Luca, capitolul 17, ce s-a întâmplat în zilele lui Lot, se va întâmpla aidoma. Oamenii mâncau, beau, cumpărau, vindeau, sădeau, zideau. Dar în ziua când a ieșit Lot din Sodoma, a plouat foc și pucioasă din cer și a pierdut pe toți. Tot așa va fi și în ziua când se va arăta Fiul omului. Era să omit un lucru foarte important. Săptămâna trecută am avut un har deosebit. Am fost un pastor suedez care se ocupă cu Israelul. Și se pare Israelul reprezintă 0,02% din populația globului. În anul 1970 au fost 2 biserici creștine, mesianice, care credeau în Iisus Hristos. Astăzi există 170 sau 240, nu mai rețin cine știe, foarte multe deja. Venirea Domnului Iisus Hristos se pare că este foarte aproape, se prorocește, se predică despre venirea Domnului Iisus Hristos și cuvântul lui Dumnezeu ne spune că aidoma va fi și în zilele în care va veni Fiul omului. De aceea ne spune cuvântul lui Dumnezeu, oare ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o viață evlavioasă? Domnul să ne ajute să fim niște oameni binecuvântați. Ceea ce El ne-a mai spus, întotdeauna din astea naturale, cum le spune, dezastre naturale, așa? Dar intensitatea lor, de cel puțin 10 ani încoace, au crescut enorm. Sunt oameni care studiază astea cu cutremurele și cu toate lucrurile. Așa merge totul. Mai mult decât atât, vestirea Evangheliei și primirea lor, mântuirea poporului evreu crește într-un mod alarmant. Și noi aici mai avem foarte puțină vreme să fim niște oameni care am ieșit din Sodoma și Gomora, dar care nu privim înapoi, am pus mâna pe plugul lui Hristos și mergem înainte spre vestirea Evangheliei. Pentru că ceea ce s-a întâmplat în familia noastră, ceea ce s-a întâmplat în sufletul meu, să nu fiu un egoist, să se întâmple pentru toți oamenii. Și Domnul să ne ajute la asta. Amin. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Doamne ajută, Doamne dă izbândă, spunea Psalmul 118. Haideți ridicați pe picioare, să ne deschidem inima, să cântăm spre slava lui Dumnezeu. În acest timp aducem și darurile noastre de bunăvoie. Asculți, de păcate mă ierți, numai Tu mă înțelegi, credincios îmi răspunzi. Iar sub aripa Ta de furtuni mă ascunzi, mâna Ta mă atinge și-mi dă libertate prin har să trăiesc, nici nu pot să exprim cât de doresc. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, că
căci Tu ești cel mai minunat. Doamne, vreau să mă închin și cu inima mea înaintea Ta vin când mă rog, mă asculți. De păcate mă ierți, numai Tu mă înțelegi, credincios îmi răspunzi. Iar sub aripa Ta de furtuni mă asculți, mâna Ta mă atinge și-mi dă libertate. Prin har să trăiesc, nici nu pot să exprim când Te doresc. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat. Vă invit să reocupați locurile. Rămânem în continuare cu inima deschisă. Domnul este încă cu noi, nu-i așa? Credem asta, da? Să lăudăm numele Lui atunci, lăsăm tinerii, oaspeții noștri din Suedia, Domnul să-i binecuvânteze, să cânte spre slava Domnului mai multe cântări. După ei, sora Ramona, tot din Suedia, Domnul să o binecuvânteze, să cânte spre slava Domnului și apoi pregătim inimile noastre. Ne rugăm de asemenea ca Domnul să dea ungere proaspătă fratelui Pitic și cuvinte și nouă inimi deschise, să putem să primim tot ceea ce Domnul are pentru noi în dimineața aceasta. Amin. Când am plecat de acasă, vorbeam cu sora fratelui lider pe internet, suntem prieteni de familie și am întrebat, eu tot îi spuneam că mergem în România și ne bucurăm și o să fie fain și la un moment dat ea spune, păi da, dar eu nu o să merg. Suntem triști că ea nu este cu noi astăzi, să ne-a spus așa, mergeți acolo că o să vedeți că vă simțiți bine. Fraților, în această dimineață, slavă Domnului, ne simțim bine împreună cu dumneavoastră și dați-ne voie să ne simțim ca acasă. Sunteți frații ai noștri, sunteți ca părinții noștri și noi împreună vrem să-L lăudăm pe Domnul. Trăiască numele Domnului. Amin. Simt prezența slavei Tale, ale laude poți întreg. Când templul se deschide și eu fața ți-o zăresc și la Ta înfățișez.
Slăvit să fie Domnul! Dumnezeul puternic, ce-i cu tine pe culme, zi de zi te întărește și nu vei cădea. E cu tine și-n vale, îți alungă durerea. Cel ce a creat ziua e Dumnezeu și noaptea. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânc. Dumnezeul ce spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeu ce spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Vorbim de credință când suntem sus pe munte. Pare ușor când necazuri nu avem, însă vin clipe grele Aleluia! cu încercări și ispite. Atunci te încrezi tu în El. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va Dumnezeul ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeu ce spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Vorbim de credință când suntem sus pe munte. Pare ușor când necazuri nu avem, însă vin clipe grele cu încercări și ispite. Atunci Domnul vede Aleluia! cât te încrezi tu în El. Haideți cu noi! Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeu ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi.
Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea îți va ține și-n văile adânci. Dumnezeu ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Amin. Lăudat să fie Domnul! Lăudat să fie Domnul! Cântarea spune: mâna Lui cea sfântă te ține și este adevărat. N-am venit să vă spunem lucruri teologice sau lucruri alte, ci să vă spunem a ceea ce am văzut, a ceea ce am gustat, a ceea ce am pipăit, a ceea ce am simțit. Vă mărturisim și vouă să vă încurajați. Avem timp de închinare unde lăudăm, îl glorificăm. Avem timp unde ne sfătuim împreună, ne zidim ca să putem primi putere să mărturisim numele Domnului mai departe. Amin. Vă aduc salutul Bisericii Române din Suedia, din Hässleholm, tot la fel vă aduc și salutul Bisericii Suedeze, unde lucrăm împreună. Ni este o biserică română-suedeză, ne integrăm împreună și am înțeles că împreună să chemăm, să mărturisim și să stăm înaintea Domnului. Suntem o biserică tânără, am început cam de 3 ani, au fost și înainte, au fost rupere biserica. Când am început acolo am fost 25 de persoane. Am venit cu mâinile goale și am zis: Doamne, n-am felul, nu știu cum. Plângeam și noaptea și mă rugam și am zis: Doamne, nu știu cum să încep, nu știu cum să pornesc. Și într-o noapte am stat și am primit îndemnul și am sunat la fratele Moț în Timișoara. Foarte bine colaborăm cu Elimu. Pentru mine sunt părinți spirituali. Familia Codreanu și fratele Moț și toți care au fost. După ce m-am căsătorit, aici am venit, am lucrat în misiune 3 ani de zile, dar nu a fost misiune, mai mult a fost o școală unde au pus temelia căsniciei noastre, Dumnezeu prin ei, și așa ne-au crescut și mulțumesc lui Dumnezeu. Am sunat la fratele Moț și am zis: frate Moț, e greu și nu știu cum să încep. Oamenii sunt împărțiți, sunt grupări, nemulțumiți. Parcă fiecare își vede de drumul lui. Știi cum e și cu copilul, dacă ați auzit, când un copil a greșit, părinții încercau, și special mama, să întotdeauna se spună să fie cu minte sau n-ai voie să te uiți la televizor sau să-mi faci așa, și pe la urmă l-au pus să stea într-un, noi zicem, colț, sau eu vin din Serbia, se spune, în cot acolo să stai pe genunchi, și copilul a zis: mă plec pe genunchi. Știi, cu legile europene că n-ai voie acum să-i dai nimic, nici o palmă, și copilul a zis: îmi plec genunchii, dar nu-mi plec inima. Și de multe ori ni sunt popor așa, facem ce trebuie să facem, venim duminica la biserică, dar Dumnezeu cere inima să ne-o deschidem și să ne plecăm. Și am cerut la fratele Moț: trimitem un grup de oameni care să ne ajute în rugăciune. Aici sunt lucruri, puteri, duhuri străine, legături, răni, învrăjbiri, rude cu rude n-au putut să vorbească și multe alte lucruri. În grupul acesta a fost și fratele Iordache, unul care a pus umărul la zidire și la lucrare. Vă mulțumesc și Domnul să-l binecuvânteze. Nu era ușor, era fratele Iordache, fratele Marcel Codreanu, 5 persoane erau împreună, au stat o perioadă acolo și au lucrat. Știți ce s-a întâmplat atunci? 22 de botezuri cu Duhul Sfânt. Biserica a luat și a schimbat direcția. Când Duhul Sfânt preia controlul, stăpânirea, oamenii au început să cedeze și să facă voia Lui. Amin. Eu aș vrea ca în localul acesta nou, unde l-ați construit, Duhul Sfânt să aibă libertatea.
Duhul Sfânt să aibă puterea, umplerea, călăuzirea și eu vă spun, eu am venit cu mâinile goale, dar Dumnezeu și-a făcut lucrarea. Aș vrea Dumnezeu să vă binecuvânteze conducerea. Dumnezeu să binecuvânteze mic și mare, tânăr și bătrân și eu cred că în moșnița Dumnezeu să dea putere să fiți o mărturie. Tinerilor, poate că vă gândiți, eu nu vin din familie pocăită. N-am avut cu pocăința nici 3%. M-am numit ortodox și am mers poate numai de Paște. Părinții mei erau în străinătate. Eram cu bunica și în timpul acela era Iugoslavia. Aveam economie foarte bună, standard foarte bun. N-am avut de gând în viața mea să mă pocăiesc, pentru că a fi pocăit e puțin, ai voie să faci toate lucrurile, trebuie să fii mai restrâns, mai așa, parcă te oprește din bucuriile vieții, care noi zicem că-s bucurii. De ce mă refer la voi? Voi trebuie să aveți drapelul să-l duceți mai departe. Voi trebuie să ridicați steagul biruinței să mergeți mai departe. Bătrânii care sunt aici, temelia să ne sprijine, să fie părinți spirituali, dar chemarea trebuie să o primiți voi mai departe și împreună cu biserica să mergeți mai înainte, să chemați numele Domnului. Amin? O trebuie să merg cu prietenii mei la un chef și n-am ajuns la chef, că ei s-au dus mai devreme. Sora mea a început să meargă cea mijlocie la biserică și m-a chemat și pe mine să merg la biserică la Pentecostal. Eu la Pentecostal, la pocăiți, le-am zis pocniți. N-am avut, am zis, oameni înapoiați, oameni care nu știu să-și petreacă viața, eram băiat sau tânăr, care m-a plăcut muzica, distracțiile și să alerg, tot. Când am mers la ei acolo, la biserică, la pocăiți, am simțit că este ceva. M-am dus acasă și am zis în rugăciunea mea, n-am știut eu multe să mă rog, Dumnezeule, dacă existi și dacă îmi schimbi viața, eu te voi urma. Vreau să vă spun, în camera acolo unde eram singur noaptea, toți m-au crezut mie normal, în serie mi-am zice, Radu al mic. Radu a fost în toate chefurile, Radu a fost în toate bătăliile, Radu a fost în toate lucrurile care nu au fost bine, dar am simțit că înăuntru meu era un gol. În seara aceea am simțit că să umple ceva, am primit ce nici astăzi nu am cuvinte, pentru că nu-i ceva ce am moștenit, nu-i ceva ce m-a învățat cineva, nu-i ceva ce am făcut pentru că fac ceilalți. Personal am căutat și am găsit ceva ce m-a umplut inima și viața și pentru mine, o putut să spună toată lumea că nu există Dumnezeu, pentru mine există, eu l-am găsit. Pe mine m-a umplut personal, tata meu era membru de partid, era secretar de partid, erau plecați în străinătatea, dar toți au știut că nu avem cu pocăința multe lucruri sau cu astea lucruri. M-am dus la biserică, i-am spus lui păstor că vreau să mă pocăiesc. M-a zis păstorul, Ioane, nu-i pocăință pentru tine. M-am dus acasă și m-am gândit, chiar așa de rău eu? Nici pocăiță să nu mă primească. M-am dus noaptea la 12 la el, am bătut la ușă și spun, de ce nu mă primești să mă pocăiesc? Păi tu ești cu prietenii tăi, te mai bați, mai bei, mai faci chefuri, nu mai vin netulburi, mai bine să-ți vezi de drumul tău, fumezi și lucruri astea. Și am zis, dacă e de bătut, te bat acum, dar lasă-mă să mă pocăiesc. Și am zis, ia ca vino și tu la biserică. Am început să merg la biserică și Dumnezeu a început să lucre în viața mea. Dacă e sinceritate, eu vă spun, Dumnezeu răspunde la rugăciuni. Eu am știut rugăciunea îngerașul meu, roagă-te la Dumnezeu. Și am început să mă rog la frații Pentecost și am spus, nu cu aștia, dar alta nu știu. Zice, trebuie să vină din inimă. Păi ce să vină din inima mea? Că tot a fost numai în rugăciune. Și am stat și am plâns. Erau niște bătrâni, că de-aia spune, e foarte principal să aveți legătură și cu bătrâni. Și m-au chemat la rugăciune, la stăruință. Și m-am dus cu ei și au spus, trebuie să primești Duhul Sfânt, să ceri. Am început, m-am rugat acolo și am spus, botează, spume am făcut la gură. Dar Dumnezeu m-a botezat. O văzut inima că
arzătoare. Dar ce vreau să spun? Toți prietenii care mi-erau, comitetul a avut de lucru cu mine, pentru că când am ieșit de la biserică, prietenii mă așteptau în drum și strigau pocăitul după mine. I-am alergat, i-am bătut, comitetul m-a chemat și a spus, nu trebuie să facă un pocăit așa. Au rău mult să cioplească în viața mea. Dar Dumnezeu le-a dat răbdare. Și m-au zis, tu, uite-te acum, vin dintr-un sat, eu sunt de la țară crescut. Cu cine te însori acum? Că pocăiți fac mulți copii, uite că nu-s fete, vreau să vă spun. Am familie, mi-s căsătorit, Dumnezeu m-a purtat de grijă. Soția, mergând în lucrare, am aflat-o în Suedia, fraților, surorilor, Dumnezeu m-a purtat de grijă. Prietenii, o parte, care nu au fost pocăiți, astăzi sunt divorțați. Familia lor e pe drum, pentru că ei nu s-au încrezut și nu au chemat numele Domnului. Și de-aia vreau să-ți spun, poate că cineva îți spune, să te pocăiești nu este viitor. Eu vă spun, dacă te lași în mâna lui Dumnezeu, este viitor. Este nădejde. Este călăuzire. M-am dus la rugăciune. N-am știut multe cu prorocii, n-am știut cu nimic. Dar am căutat, nu a fost seară să nu fiu undeva. Unde am auzit că e rugăciune, a fost foamea aceea. Și a venit o lucrare și spune, iată eu te ung. Când am deschis ochii, eu am crezut că cel ce a stat aproape de mine m-a atins și a trecut pe aici. La 1 metru a fost cineva la distanță de mine. Era Duhul Domnului care m-a făcut ungerea. Eu aș vrea ca în ziua de astăzi să primești chemare. Eu aș vrea ca în ziua de astăzi Dumnezeu să aleagă din nou și să-ți dea putere și biruință. Eu cred că în biserica din Moșnița Dumnezeu vrea să facă semne și minuni. Nu vrea numai o biserică nouă, renoită, ci vrea o inimă umplută de puterea Duhului Sfânt, o inimă care stă la dispoziție, o inimă care îl caută pe Dumnezeu. Amin? Aleluia. Dumnezeu să lucre. M-am întors, am început să vestesc Evanghelia alților, la alte persoane. În inima mea era trist, mama s-a întors, tata nu s-a întors. Și am zis, Doamne, eu predic Evanghelia la alții și Tu nu lucri în casa mea? Și a venit o lucrare și a spus, lucră tu în chemarea în care te-am chemat eu și fii credincios și statornic, iar eu voi lucra la cauza ta și la inima tatălui tău. Vreau să spun, 2 săptămâni sau 3 aproape, înainte ca tata meu să treacă din viață, o zis, vreau să mă predau. Era conștient, fără boală, fără nimic, s-a hotărât și a spus, merg acum la biserică și vreau să fac legământ cu Dumnezeu. Amin? Aleluia. Știi de ce cânt cântarea de multe ori cu biserica? Eu cred în vindecările divine, că Cel mă vindecase și pe mine. Eu nu cred că am auzit undeva. Eu cred că am simțit personal. Cred că am primit răspuns personal. Cred că am știut personal în cine mă încred, a cui nume chem și cu cine am făcut legământ. Pe cine am chemat Domn și Stăpân în viața mea este foarte principal. Fraților, nu merge cu jumătate de măsură. Dumnezeu m-a chemat să fiu pe deplin. Țin minte când era și m-a rugat, cum eram tânăr, am făcut niște lucruri și am zis, Doamne, fac legământ cu mâinile mele. Fac legământ cu ochii mei, cu privirea mea, fac legământ cu urechile mele, cu picioarele mele, că nu mai aleargă într-o alte părți, ci aleargă în casa ta. Și Dumnezeu s-a ținut de legământ de că mă țin și eu. Amin? Eu cred că Dumnezeu are nădejde de viitor pentru voi. Și aș vrea ca Dumnezeu să lucre. Și de ce m-am gândit să gândul ăsta? Stând pe scam, 3 texte am schimbat despre ce să vorbesc. Și aș vrea doar să rămân în Ieremia. M-aș bucura să citiți din capitolul 13, de la versetul 1, vorbește despre brâu. Dar eu aș vrea să mă opresc la versetul 11, partea a doua din verset. Și uite ce spune Domnul. Ca să fie poporul meu
numele meu, lauda mea, slava mea, asta dorește Dumnezeu de la noi. Eu aș vrea ca în biserica din Moșnița să nu vă simțiți în grupe, să nu vă simțiți eu mis cu familia aceasta sau mis cu familia cealaltă, ci să simți eu sunt din poporul lui Dumnezeu. Eu aparțin din cei salvați, eu aparțin din cei mântuiți, eu aparțin din aceia care au făcut legământ, eu aparțin din aceea care are protecție, eu aparțin în aceea care are sângele Domnului legământ, eu aparțin aceea care Duhul Sfânt îl cercetează, eu aparțin acelor care Duhul Sfânt îi vorbește, eu aparțin la acela care Duhul Sfânt îi cercetează și în 2 de noapte, eu aparțin în acela care așteaptă Maranata, Domnul vine, lăudat să fie numele Lui, amin! Eu nu străin, eu sunt din casă, eu sunt din familie, eu sunt din trup, eu sunt din popor, eu sunt din familie, eu sunt de la aceeași masă, eu sunt din poporul care cheamă numele Domnului, amin? În această dimineață, dacă este cineva care nu se simte din popor, aș vrea să-ți faci o cercetare. Dumnezeu nu-și ridică străinii, își ridică mireasa. Dumnezeu își ridică mireasa la nuntă și Dumnezeu pregătește pentru mireasă noul Ierusalim. Amin? Aleluia. Nu pe care merg pe la o parte sau ca să opresc pe drum sau în parcări sau într-altă parte, ci care sunt din popor. Amin? Trăim într-un timp când tot mai mult sunt nemulțumiri, grupări, oameni care știu tot mai mult, dar Dumnezeu caută un popor, o turmă și un păstor. Un popor care cheamă numele Domnului și se smerește. Noi în Suedia ne-am smerit și cerem încă mai departe să ne smerim. Și ne-am gândit, în loc ca să poate să șadă, ce să fac în vacanță? Doarme până la 12, să culcă târziu, mai mult pe internet, ce să fie? Ne-am gândit, hai să plecăm într-o călătorie în misiune împreună, unde poate să slujim și să primim. Eu cred că în această călătorie, uite-te, sunt diferiți, din diferite familii, într-o cultură, trăim într-o țară unde libertatea e foarte mare, unde e cultură suedeză, cultură română, una învață acasă, alta învață la școală, alta e societatea și toate lucrurile. Dar noi am venit împreună aici ca să ne vorbească Dumnezeu. Am venit aici ca Dumnezeu să le facă chemarea și să-și pună ampreta Lui și mâna Lui peste ei. Eu cred că de la frageda tinerețe poate Dumnezeu să-și facă chemare și să le vorbească. Amin? Aleluia. La fel cred că și voi. Și foarte principal, să fii din poporul lui Dumnezeu. Fraților, aici se vorbește de un brâu în textul acesta. Când vorbește să fie un brâu, cei mai în vârstă știe că brâul acesta s-a purtat când duci greutate. Ați putea de multe ori să ne dați lecții ce înseamnă. Dar asta se învață, se vorbește despre chemare, se vorbește că brâul acesta a fost lăsat, a fost îngropat, a fost dus la o parte. Știți care trăim vremurile de astăzi? Lăsăm chemarea, lăsăm pocăința la o parte, lăsăm brâul la o parte și nu mai avem putere să slujim mai departe. Dumnezeu vrea să spune să pun brâu, să duci mai departe. Dumnezeu vrea să lucre. Poate că te gândești, păi eu nu sunt așa cântăreț, eu nu sunt așa vorbitori. Eu aș vrea ca în poporul Dumnezeu să-ți afli locul și chemarea. Amin? E foarte principal să-ți afli locul și chemarea. Și atunci aparțin poporului. Și uite ce spune al doilea lucru. Să fie poporul meu, să poarte numele meu. Știi ce înseamnă cineva să-ți poarte numele? Ai văzut că părinții se bucură de multe ori să aibă un copil, să-i poarte numele. Cineva a zis, pitic, tu ai numai fete. Vin ginerii, dar nu e asta. Ce înseamnă în Biblie să poarte numele, înseamnă că Dumnezeu ne-a înfiat. Ne-a adus în această familie și ne dă puterea să purtăm numele. Știi ce înseamnă ca să-i porți numele Lui Dumnezeu? Ăsta nu e lucru mic, nu numai înseamnă că am trecut la Pentecostali și mergem acum și e bine așa. Trebuie să fie ăsta care poartă numele. Eu reprezint familia aceea, eu reprezint poporul acela, eu reprezint cel ce are numele.
Dumnezeu să fie lăudat, El este care are numele și îi porți numele Lui Dumnezeu. Aș vrea ca Dumnezeu să-ți dea destoinic să fii de numele acesta. Fraților, surorilor, porți numele Lui Dumnezeu, nu numai că m-am botezat în apă, ci port numele de Fiul Lui Dumnezeu, de Fiică Lui Dumnezeu, port numele de mântuit, port numele de pocăit, port numele de cetățean ceresc, port numele de cel care așteaptă pe Mesia. Doamne, dă-ne putere să-ți purtăm numele Tău vrednici. Amin? E un lucru mare, fraților. Te bucuri când copilul tău te face de rușine? Te bucuri când copilul tău ajunge în pușcărie? Te bucuri când copilul tău să-l iai beat de pe stradă sau fiica ta? Nu cred că te bucuri, îți face numele de rușine, îți face familia de rușine, îți face casa. Te bucuri când copilul tău merge 3 ani tot în aceeași clasă că nu trece? Nu cred că te bucuri. Te bucuri când pleacă la lucru și a doua zi nu mai are servici, că nu se duce, nu poate să se trezească. Nu cred că te bucuri. Aș vrea ca Dumnezeu să se bucure de noi. Aș vrea ca Dumnezeu să spune, lăudat să fie numele care o să jertfit Iisus Hristos pentru noi. Aș vrea ca Duhul Sfânt să nu fie întristat, ci să aibă puterea, să aducă valoarea numelui în viața noastră. Amin? E foarte principal. Și uite ce spune mai departe. Să poarte numele meu, lauda mea, slava mea. Aș vrea ca Dumnezeu să dea putere poporului, ca Dumnezeu să poată să laude. Amin? Noi ne-am bucurat că Dumnezeu a cercetat, a lucrat în această dimineață. Am luat un principiu în viața mea. Era 3 ani de zile am călătorit până am venit la biserică. 75 de kilometri era biserică departe de unde locuiam eu. Când am trecut prin aceste greutăți și aceste probleme, noaptea mă opream într-o parcare și acolo am plâns. N-am vrut să mă duc la familie să mă vadă așa întristat și frământat. Și am venit acasă, am deschis Scriptura și m-a vorbit din Iosua, capitolul 1, versetul 8 și 9. Și vreau să-ți dau o rezolvare. Poate că ai încercat multe lucruri, am încercat multe feluri, cum să fac, cum să lucru. Tot ce am avut a căzut la pământ. Și a spus aici, uite ce scrie. Cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta. Eu aș vrea ca în biserica din Moșnița cartea aceasta a legii să rămână cântarul, să rămână cărarea, să rămână lumina pentru voi și eu cred că vă va binecuvânta Dumnezeu. Amin? Și uite ce spune. Să nu se depărteze de gura ta, vestiți-o, mărturisiți-o, trăiți-o, gustați din ea și veți vedea că va da rost. Știi ce înseamnă cuvântul? Nu să-l auzi și să-l vestești, ci să-l guși personal, să ți se descopere, parcă se descoperă ceva o fântână. Parcă am citit de multe ori, dar acum când citesc, parcă descoper ceva nou. Gura ta să vestească, cugeta asupra ei, zi și noapte, căutând să faci ce putem, când putem, sau ne acomodăm așa cum e. Căutând să faci tot ce-i scris în ea. Asta am luat ca drapel în viața mea. Am luat, Doamne, dă-mi putere. Cartea aceasta să-mi rămână călăuză. Să rămână ce-mi vorbește, ce mi se descoperă. Nu numai ca să predic alților. Pentru mine, pentru viața mea, pentru familia mea, pentru persoana mea. Să fie că îmi vorbește, mi se descoperă. Îmi vorbește din tainele lui Dumnezeu. Și atunci vei avea zbândă în toate lucrurile care le faci. Aș vrea toate aceste versete să le citesc. Cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta. Cugetă asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, căci atunci vei izbândi în toate lucrările tale, biserică de Moșnița, și atunci vei lucra cu înțelepciune.
Și uite ce spune. Nu ți-am dat eu oare porunca aceasta? Întărește-te, îmbărbătează-te, nu te înspăimânta și nu te îngrozi, căci Domnul Dumnezeul tău este cu tine în totul ce vei face. Amin! Dumnezeu să vă binecuvânteze! Dumnezeu să vă binecuvânteze! Eu cred că în acest loc vor fi vindecări în anul 2010, în biserica suedeză care au fost amorțite, 35 de ani au mers în jos, starea lor, Dumnezeu a făcut acum 23 de vindecări. Amin? Oamenii suedezi care erau reci au început să caute rugăciune, eram joia trecută împreună cu ei. Sala jos era plină. Suedezii care nu i-au să vorbească nici când se roagă așa blânz, încet, chemau numele Domnului, ceva se mișcă, Dumnezeu ridică, înnoiește și dacă mergem umăr la umăr, Dumnezeu ne binecuvântează. Amin? Biserica din Moșnița, dacă veți sta umăr la umăr, veți avea izbândă, veți avea putere, veți avea tărie, veți avea însoțire, veți avea mâna lui Dumnezeu însoțită peste voi, căci nimeni nu poate să intre, căci cu noi e Dumnezeu. Amin. Rămâneți în această chemare, rămâneți în această binecuvântare și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Sprijiniți-ne în rugăciune. Suntem oameni care avem nevoie mai mult de Dumnezeu. Suntem oameni care vrem să vorbească. Fraților, Dumnezeu a botezat cu Duhul Sfânt. Familii le-au întregit. Tineri îi cheamă. Am avut tabăra, era Simi, cu grupul de studenți și au avut tabără. 12 s-au hotărât și au făcut legământul în apă, tineri. 9 ori fost botezați cu Duhul Sfânt. Eu cred în puterea divină. Și știți cântarea care spune: tu nu pleci niciodată de la mine și niciodată singur nu mă lași. Tu ești mereu puterea ce mă ține, din cel dintâi până la cel din urmă pas. Ăsta e Dumnezeul meu, asta e nădejdea, asta e chemarea, ăsta e Dumnezeu la care îi slujesc și vreau ca împreună cu biserica chemăm să facem voia Lui. Vor veni lupte, vor veni valuri. Știți când cu Alexandru Groza sunt foarte bun cântăreț. Îmi plăcea cântarea care m-a spus, mă trămesc. Când să ajung la mal, a mai venit un val. Și de multe ori, înainte de Crăciun, Revelion, în viața mea n-am trecut prin atâtea încercări și atâtea greutăți. Mi-era cel mai greu Crăciun și Revelion care le-am trecut în viață. Dar mă bucur că Dumnezeu a dat putere biserici. Mă bucur că, uite, putem astăzi să ne aflăm în mijlocul vostru și să-L mărturisim. E viu, mărească-i să numele Lui. E viu și de putere bisericii. E viu și de putere slujitorilor. E viu și de putere cântăreților. E viu și de putere tinerilor. E viu și de putere mamelor. E viu și de putere să curgă în cetate că e Dumnezeu. Amin. Mărească-să numele Domnului. Mărească-să numele Domnului! Hosană, lăudat să fie Domnul! Hosană, mărească-să numele Lui! Hai să ne ridicăm împreună! Aș vrea să mai venim la o rugăciune împreună! Aș vrea ca la această rugăciune să ne rugăm pentru păstori, pentru conducere, Dumnezeu să le vorbească! Aș vrea să ne rugăm pentru tineri care fac o slujbă, pentru cântăreți, Dumnezeu să inspireze, să vorbească inimilor! Aș vrea pentru cei ce stau la ușă, cei ce lucră cu stația, cu microfoane, să ne rugăm, hai să aducem împreună, să-i împlătim înaintea Domnului. Fraților, în biserică unde slujesc, nu numai cei ce slalvonus care slujesc fac, și ăla care stă la ușă, și ăla care pregătește mâncarea jos, și ăla care o face o slujbă, și ăla care mijlocește în taină. Noi ne simțim o familie. Cântăm cântarea, de multe ori, George, suntem o familie unită. Hai să cântăm această cântare, o știți, nu știu, suntem o familie reală. Putem să cântăm această cântare? Fraților, eu cred în puterea vindecării. Eu cred în puterea care înnoiește. Eu cred în acela care poate să facă să curgă din nou izvorul. Nu știu, lucrurile mers care nu le-am planificat în această zi.
Dar simt că Dumnezeu vrea să vă unească. Simt că Dumnezeu vrea să vă strângă. Simt că Dumnezeu vrea să vă pună unul lângă altul. Simt că Dumnezeu vrea să vă facă un trup, un popor și o familie. Amin.
Aleluia! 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 Stăm, Doamne, înaintea Ta în această dimineață, Doamne! Aleluia! Temani, Iosema, Nafal! Aleluia! Și aducem înaintea Ta, Părinte Sfânt! Aleluia! Aleluia! Remani, Iosema, Nafal! Aducem înaintea Ta, Doamne, Dumnezeule, conducerea acestei biserici! Doamne, Dumnezeul nostru! Vrem și Te rugăm, Doamne, Dumnezeule, să ne dai înțelepciune, Doamne! Te rugăm să ne dai călăuzire, Doamne! Te rugăm să ne dai, Părinte Sfânt! Aleluia! Aleluia! Rimer de glade vor! Emani, Iosema, Nagaud! Aleluia! Aleluia! Putere, Doamne! Să vinim voia Ta, Doamne! Că în numele Domnului Iisus, că în numele Domnului Iisus Hristos, Te rog, Tatăl nostru și Dumnezeul nostru! Aleluia! Da tărie, da putere, glorie să naștem. Mulțumim Domnului care este aici. Dumnezeu lucrează în Suedia. Dumnezeu lucrează aici. Tatăl lor e Tatăl nostru. Și așa cum stăm pe picioare, mulțumim Domnului că este aici Dumnezeu. Îi mulțumim că ne-a vorbit. Îi mulțumim că ne-a dat bucurii în dimineața asta. Slăvit să fie numele. Amin. Tată din cer, Dumnezeu care
vă rugăm să ocupați locurile dumneavoastră. Serviciul cât a fost rânduit de Dumnezeu pentru această zi frumoasă cu soare. A fost soare și în biserică. Mulțumim Domnului. Dumnezeu să ne ajute să-i putem mulțumi pentru ceea ce face El în zilele noastre. Așa că fratele Cornel va face anunțurile pentru viitor. Mulțumim Domnului pentru ziua de astăzi. Mulțumim fraților care ne-au vizitat. Domnul să-i binecuvânteze și să le răsplătească osteniala lor. Probabil că vor ține minte, în primul rând, călătoria. Nădăjduim ca înspre casă să fie totul bine, totul în regulă. Așa este misiune. Fratele Pitic de-aia v-a adus, ca să vedeți ce înseamnă atunci când vine și vă spune am fost plecat acolo, am fost acolo. Asta înseamnă să mergi în numele Domnului. Nu întotdeauna lucrurile merg așa cum ne vrem noi, cum am vrea noi foarte bine. Pavel spune că au avut parte să se spargă corabia cu el, să fie în primejdie. Domnul asta ne-a chemat. Domnul să vă răsplătească osteniala voastră. Ne rugăm pentru dumneavoastră și vă cerem același lucru, o să ne purtăm în rugăciune unii pe alții. Domnul să vă binecuvânteze pe voi și familiile voastre. Învățăm unii de la alții, fratele Pitic spunea în biroul ăsta de vorbă și mi-a plăcut ceea ce a spus, am învățat de la suie. Am învățat de la ei faptul că ei sunt cu Scriptura și cu dărnicia. Și noi am venit cu rugăciunea și ei au învățat de la noi, a spus fratele. Și foarte important, Domnul să ne ajute întotdeauna să învățăm unii de la alții. Domnul ne vorbește, dar să fim oamenii care să ascultăm ceea ce Domnul ne vorbește. Domnul să vă binecuvânteze. Noi, cei de aici, ne vom întâlni din nou după masă, de la orele 6 în casa Domnului. Vom avea frați care vor aduce mesajul Evangheliei. Ne rugăm ca Domnul să-i însoțească. Continuăm să ne rugăm pentru săptămâna de evangelizare. De astăzi, într-o săptămână, după masa, începem săptămâna de evangelizare. Ne rugăm ca Domnul să dea izbândă. Domnul să binecuvânteze predicatorii care vor veni, cântăreții care vor veni. Domnul să binecuvânteze oamenii din sat, pentru că în primul și în primul rând, evangelizare înseamnă oameni care să audă vestea bună a Evangheliei. Și ne rugăm ca Dumnezeu să-i cerceteze și Dumnezeu să le dea îndemn să vină în casa Domnului, dar să nu uităm, datoria noastră este să-i chemăm, așa cum spuneau frații, este nevoie să mergem noi să le spunem și să-i chemăm să vină în casa lui Dumnezeu și Dumnezeu să lucreze. Domnul să vă binecuvânteze. Transmitem salutul nostru frățesc bisericii din Suedia. Domnul să fie cu dumneavoastră și să vă dea izbândă în tot ceea ce facem. Ori de câte ori treceți prin România, vă așteptăm să veniți. Nu știu dacă e așa cum a spus Cristina, că vă simțiți bine sau nu, vă simțiți bine sau nu la noi. Dar dacă vă simțiți bine, vă mai așteptăm să mai veniți. Noi ne simțim bine împreună cu dumneavoastră. Domnul să vă binecuvânteze. Fiți binecuvântați de Domnul, frații oaspeți rămân și vom servi masa aici jos. Domnul să vă binecuvânteze. Amin.